intru în personaje. Valea Sacră, misterul din inima munților Anzi. Locul care te lasă fără respirație, la propriu. Și astăzi, în acest vlog, vreau să te conving să vii și tu aici, pentru că merită. Noi suntem pe cont propriu și eu cred că poți să o faci și tu. Suntem chiar și fără ghid, doar noi cu un șofer privat, căruia i-am lăsat bagajele în mașină cu foarte multă încredere, deși îl cunoaștem de 5 minute. Dar până atunci, hai să vezi cum am ajuns aici și vizionare plăcută pentru ceea ce va fi un vlog sacru. Doamne, ce frumos e, da? Ce înseamnă să te afli la 3400 de metri printre munți mult mai înalți de atât? O bucățică de rai. Urmează să vină șoferul să ne ducă în Valea Sacră, pentru că am închiriat un șofer privat care să ne plimbe 2 zile prin Valea Sacră. Dar despre asta voi veți... Vă zic din prima că a costat 600 de soles. Un soles este 1,3 lei, deci faceți voi calcule că... Vrem de capa, cum ai zice? Ce e rapid, așa, 730 de lei. Și... aclimatizarea. Ora 41 de când suntem în Cusco, ne simțim ok. Puteți să găsiți mai multe materiale despre și informații despre aclimatizare în vlogul 1 despre Cusco. Haideți să începem. Vă place ponceul meu? Vă place? L-am negociat ieri. Vă pup! Da? În ce ai dat cu capul? Unde stau mai jos. 40 de kg la aclimatizare. A man. Am ajuns imediat la prima cetate. Ne-am cumpărat pe 2 zile bilet general, intrare la toate obiectivele turistice din Valea Sacră, inclusiv acesta, și a costat 130 de soles de persoană, adică s-ar traduce în 150 de lei pe 2 zile. Este personal, nominal, trebuie să streși numele și poate să fie cumpărat chiar de aici, de la intrare la cetate. Doamne, ce m-a izbit ceea ce văd, deci nu-mi vine să cred. Doamne, hai să mergem în față la pietrele astea. Wow! Doamne, continuă, uite. Incredibil! Unele dintre aceste blocuri de piatră au și peste 100 de tone. Uitați-vă cum sunt îmbinate. Prima oprire din excursia de astăzi, pe care noi am organizat-o, noi am gândit-o, șoferul doar merge cu noi și ne transportă, este cetatea Sahsahsahioaman. Exagerez. Este de fapt în traducere liberă capul Pumei, așa s-ar traduce acest loc, această denumire, această cetate, care veghea asupra orașului Cusco. M-am uitat adesea la documentare. Mereu când eram mică, mă uitam la genul ăsta de documentare, exact ca cele pe care le fac eu, bine, fără glumițele savuroase, dar oameni care mergeau și vizitau genul acesta de locuri și ziceau chestii istorice și super interesante și ziceau, mă uitam la cadre și ziceam wow! Și chiar niciodată, adică, mamă, stai că îmi dau și lacrimile, niciodată nu m-am gândit că o să ajungem aici. Și arată ca în visurile mele, pentru că este o pajiște, sunt ruine și pietre gigantice care au până la 100 de tone și sunt ferchezuite într-un mod atât de perfect, câteodată chiar și în peste 10 colțuri pentru a se lipi perfect, a se potrivi ca piese de puzzle unele de altele. Această cetate reprezenta capul Pumei, pentru că orașul Cusco, orașul de la 3400 de metri, cel care este practic vegheat de această cetate, care se află la 3700, are formă de pumă și această cetate completa practic de la nivel astral. Ei gândeau că zeul soarelui va vedea faptul că are orașul Cusco, forma trupului Pumei și cetatea reprezintă capul. Acest templu era adesea dedicat, pe lângă, bineînțeles, rolul său protector, era foarte importantă pentru ritualurile Regelui Soare. Este superb și poți să te plimbi singur pe cont propriu aici, fără ghid, doar noi.
Așa ar trebui să fie peste tot siturile arheologice. Să ai spațiu, să ai loc să vizitezi fără să fie agasat de vânzători. Îmi și imaginam acum platoul din Giza, că practic tot așa te uiți și te miri de cum au mutat blocurile de tone și le-au pus în forma respectivă. Dar aici ai altfel posibilitatea să te conectezi. Ia, e prima oară când am ocazia. Astea sunt sistemele de canalizare. Mă simt cel mai norocos om de pe pământ când mă aflu aici. Deci am așa o recunoștință. Mi umple pieptul de recunoștință. Anul ăsta am reușit să-mi îndeplinesc și visul meu mare cu Egiptul. Acum, al doilea meu vis mare. Foarte fericită sunt. Foarte, foarte fericită. Dar ce reprezintă puma și de ce au ales incașii tocmai acest animal? Păi să încerc să explic. Puțin mai tare pentru audiență că nu avem microfon. Ei credeau că există 3 lumi. Lumea de sus, reprezentată de condor, spirit, lumea prezentă, puma, oamenii, și lumea de jos, șarpele, transformarea. Da, șarpele era transformarea. Da, lumea de jos. Asta avem și pe desen, nu? Pe desenul pe care l-am cumpărat ieri din piața Cusco. Da. Și aici e lumea prezentă, gen puma cu oamenii. De-aia era în formă de puma. Vrei să-mi povestești ceea ce mi-ai zis mie ieri în privat referitor la persoanele care veneau să cânte la tine în oraș? Da, veneau 2 peruani, că eram eu mai mic, în orașul Mot, un orășel din Gorj, și să-și vândă CD-uri. Și cântau, nu știu, la zilele orașului, dar nu cântau pe scenă. Cântau pe acolo, într-un colț, la instrumente, muzică peruană. Și chiar mi se părea, ce interesant sună, ce... Și acum suntem aici. Te descurcat foarte bine. Mulțumesc. Am încurcat-o pe aia cu puma și cu... N-ai încurcat nimica, da? Lumea de jos. Ți-ți place la fel de mult istoria asta incașă? Foarte mult. Este printre preferatele tale? Dacă vrei să ne întoarcem, da. Așa că n-am ochelari și... E printre preferatele tale sau care ar fi preferata? Să știi că nu era, dar cred că începe să devină. Nu era, dar pentru că nu știam foarte multe despre ea. Dar fiind aici și simțind vibe-ul oamenilor și cunoscând mai multe despre istoria lor și... începe să-mi placă foarte mult. Mă simt foarte liniștit aici, foarte. Parcă am intrat așa în vibe-ul locului. Și eu. Eu sunt puma. Și acum vă întreb eu pe voi. Cum au reușit să facă niște oameni care nu aveau instrumente fancy europene și nu aveau mortoar să facă piatra asta să fie flexibilă așa, curbată. Uitați-vă. Este curbată. E incredibil. Și pe lângă asta, toate pietrele, vedeți cât de multe colțuri au, adică forme neregulate, și nu poți să bagi nimic între ele. Nu ai cum să introduci nici măcar o lamă. Sunt perfect construite astfel încât să reziste dovezii timpului. Doamne, zici că e un basm. Hai să mergem la ele, vrei? Da. Și cum s-au pus în fund toți. Interesant. Asta pare ca un mic anfiteatru. Deci că era cineva acolo, un om care... Nu știu. Și asta acolo se uita, a? Nu știu. Sau poate un loc unde făceau ritualuri. Probabil. Uite ce frumoase sunt. La nici 5 minute după am ajuns la Cuenco. Cuenco este un alt sit arheologic, foarte aproape de cel pe care vi l-am arătat precedent, și vom intra cu același bilet turistic. Gracias!
Templul Cuenco este considerat sacru și era considerat sacru de incași pe baza pietrelor, formațiunilor muntoase, pietrelor uriașe din zonă. Aceasta din față este chiar piatra ceremonială pe care o foloseau adesea pentru ofrande, pentru jertfe aduse zeului Soare. Mamă! Mamă! Ce e foarte tare, în primul rând că șoferul nostru, Renzo, chiar era acolo cu bagajele unde a zis că e. L-am văzut recomandat la un cuplu de youtuberi și mi-a plăcut foarte mult că au mers ei pe cont propriu cu el și a costat mult mai puțin față de ceilalți pe care îi contactasem. A costat 300 de pesos pe zi, nu mai știu dacă v-am zis sau nu. În traducere, Cuenco înseamnă labirint. Asta pentru că incașii au construit acest templu pe baza formațiunilor sâncoase care existau deja aici, pe acest vârf de munte. Este super aproape de Sacsayhuaman și este foarte diferit. Adică dacă acela mi s-a părut construit 100% de ei, acest templu este mai mult reprezentarea naturii și a modului cum incașii s-au adaptat la natură. Au ales să-și construiască un templu bazându-se pe natura care îi înconjura din munții Anzi. Superb, superb. Nu mai pot. Nu suntem cu ghid. Foarte tare să fim doar noi, adică stăm cât vrem. De asta zic. Că așa aș vrea să facem mereu de acum. Păi da. Să facem doar noi când. Eu și așa caut o grămadă de informații pe net. Persoana mea din grup. Pe aici, doamnelor și domnilor. Domnule și atât. Senior. Senior. Nota care? Sau cavaliero, cum ar zice. Cavaliero. Uite. Poți să cobor aici? Ghidul turistic vine cu oamenii pe aici. Și am văzut în poză că e gen un tron desenat în interior, sculptat în interior. Dar eu nu merg acolo, te duci tu. O să merg eu, da. E nașpa, e gen întunecat și cu paianjeni și lilieci. Dacă te duci tu, ia telefonul tău, nu pe al meu. Îmi plac paianjenii și liliecii. Intrați pe riscul vostru. Ar trebui să scrie, dar nu scrie. Am tras și eu cu el o leacă. Bă, da, ce dubios. E nașpa? Nu e deloc nașpa, E e deloc nașpa? deloc, deloc. Deloc? Deloc. Deci filmăm unul pe altul? Avem atâta memorie la telefoane? Da, eu am. Tu ai? Vedem care cedează primul. Uite tronul! Uite tronul! Eu zic că spun mâna pe el. Și pentru iubitorii de fotbal, stadionul Cusco. Fotbal la mulțime. Da. Dai seama ce greu e pe aici să alergi? Asta e prima oară când văd. Știi, ăla cu El Peru. El Peru, da, da. Ăla de lângă nu l-am mai văzut. Da. Ce tare e. Ce frumos. O oprire surpriză. Ne-a propus șoferul cu care mergem să oprim aici pentru că este aproape, la Pucara, și este și inclus în biletul turistic. Se numea Fortăreața Roșie și era un punct excelent pentru observare și pentru activități astronomice. Urmăreau stelele. Mai ce mișto s-au făcute toate. Ce frumos e pe aici. Ce vale. Un lucru pentru care nu eram foarte pregătiți aici este faptul că e foarte cald ziua și seara e destul de frig. 4-3 grade noaptea.
Multe cazări au probleme cu încălzirea. Nu au încălzire, pur și simplu deloc. Deloc. Nu că au probleme, nu au. E mai frumoasă decât toate locațiile vizitate până acum în Peru. Valea Sacră. De când am ajuns în Cusco, totul a mers în sus, la propriu. Legat de prize, da, trebuie să fiți pregătiți pentru că prizele nu ne stă încărcătorul în ele. Adică nu poți să tu îl conectezi și el cade. Nu face click, nu stă acolo. Ca în China, adică intră încărcătorul în priză, doar că se mișcă așa și trebuie să prindă de poziție. Noi am pus o cană Andrei, că eu aș fi renunțat pur și simplu. Foarte liniștit acest sit și goluț așa, nu prea vin oamenii și foarte plăcut. Peisajul din jur e top. Mai avem astăzi multe opriri, să știți. E mișto treaba asta cu șofer privat. Mi se pare că face toți banii, mai ales că el ne-a recomandat oprirea asta și cu următoarea. Și plătim șoferul privat în jur de 400 de lei pe zi. Cam așa plătim. De la 8 la 18:30, 10 ore 30 astăzi. Da. Și mâine o să fie până la 5, cred. Că mâine e mai puțin. Și dacă vrei să închiriezi prin firme, de exemplu, super organizat și tot așa șofer privat, pentru 2 zile ne cereau în jur de 1000-1200 de soles. Deci diferența este între 2 și 300 de soles reducere pe care noi am făcut-o. La jumate am plătit. Da. Șofer privat găsit pe un cont pe YouTube. Pe YouTube am găsit. Și o să recomandăm și noi, pentru că până acum e ok. Bine, noi am zis că o să recomandăm noi. Dacă nu ne supără, I-am zis cum l-am găsit. În Puca Pucara. Puca este prescurtarea numelui pisicii noastre. O cheamă Puțicuța, dar îi mai zicem și Puca. O cheamă Țiții Moșteoru în buletin. Nu, asta da. Ba da. O să tăiem asta la montaj. Nu. Chiar Catifea a fost numele ei inițial. La Tambo Machai, a 4-a oprire de pe ziua de astăzi. Foarte aproape de cel de dinainte de Puca Pucara. Tot așa inclus în boleto turistico, toate vor fi. În afară de una, de mâine. Și este foarte liber și foarte relaxat. E așa interesant că nu știu nici eu ce o să văd. De obicei le caut pe toate. Dar aici nu știu ce o să fie. Deși e foarte tentant să mă duc să fac și eu o poză cu mielul, cu iedul sau cum se numește la ei, la puiuțul de alpaca. Știu că e o industrie foarte periculoasă, adică ei separă puiuțul de mămică tocmai pentru că e drăguț când e mititel și nu e recomandat. Templul acesta se numește Refugiul Apei și am descoperit că Tambo, cum avem și Ollantaytambo, sau acest loc, înseamnă refugiu în Quechua. Și uite și apa, încă mai curge. Impresiv. Da, e frumos. Ne-am plimbat cam 1 kilometru și ceva în deal ca să ajungem până aici. Încep să resimt oboseala. Nu oboseală, că simți că nu prea poți să respiri. Da, e foarte frumos. E foarte, foarte frumos. Și mai are încă o parte acolo pentru cei mai puternici pe cardio. Este minunat modul cum peruanii au menținut aceste cetăți, aceste fortărețe sau temple de o manieră foarte autentică. Adică nu au îngrămădit aceste situri cu consumerismul, cu comercializarea extremă. Sunt tarabe, să vă arăt. Dar tarabele sunt abia acolo în vale, le vedeți? Adică nu resimți presiunea pe care cel mai adesea o simți la toate siturile arheologice foarte faimoase
din lume. Aici, în Peru, sau cel puțin până acum în Valea Sacră, nu am simțit deloc acest lucru. Ia uitați cine a urcat acolo să scoată cadrele astea frumoase pentru voi, pentru YouTube. Ia uite-l, Conqueror. Mai știți cum a țipat în China? Așa mi imaginez și acum că o să țipe. Foarte mișto că a urcat. Da, a urcat fix ca să vadă așa. Foarte frumos viewpoint-ul. Găsiți-o pe Elena. Aici este. Oare unde se duce Elena? Hai să fac și eu. Da, am meritat să urc până aici. Nu a fost foarte greu, dar a fost totuși. Am ajuns la Cocahuasi. Este un centru pentru animale. Să le hrănești. Mie îmi plac locurile de genul ăsta. Am intrat să mâncăm un hamburghesa de pollo. Un hamburger de pui. Aici. Au și înghețate. Un pic cu maracuia. Ai și uitat ce face. Hamburghesa de pui a costat 8 soles, adică 10 lei. Ne-am luat și înghețată. E înghețată de rom cu stafide. Bă, ce frumoasă e! Bă, iubita, mă! Da, mă! Un lucru pe care nu-l știți despre Andrei este că e fiert pe maimuțe. Asta chiar e foarte, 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 foarte drăguță. Mănâncă ea așa. Hai, muție. Uite-l, mama. Ce guriță mică are. Mănâncă și E un acolo. ghemuț. Da. Oh, ce blan are. Asta. Ce mai ești, mă? Aici, mă. Nu mai muțică, mă. Oh my god, ce-s ăștia? Deci noi am venit la un centru de animale. Uite maimuța. A, și mai multe. Da, cumva le au combinate. Cred că nu se ceartă papagalii cu maimuțele. Da. Drăguță și asta. Da. Și... uite, și ăștia sunt. Asta mă pândește să mă atace, uite, Andrei. Păi... Ei, cum să nu? Venea încet. Hai de viața mea, zici că e pterodactil. Doamne, Maica Domnului. Păi ce-s astea, mă? Hai, mă, să plecăm de la păsările astea urâcioase care vor să mă atace. Oh! Mamă! Mamă! Wow! E ca în filme. Da, da. Uite că s-a întins. Ce frumoasă e. Ce faci, mă? Ce faci? Opa! Cine arăți? Ce codiță are? Mai muțica, mă. Hei! 3, uite. Uite că ai și întrebat-o astăzi dacă au maimuțe în Peru. Da. O caută de purice De purici? și mănâncă. Și mănâncă? O să-i dea la inteligent care vorbește. Nu sunt prinși? Sunt liberi? Haide, viața mea. Dar nu fug ăștia, probabil. Măi, dar ce aripi are ăla? E îngrijită zona asta pentru animale. E și un spațiu foarte întins. Hei! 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 Nu fugi! Și nu pot să cred că stai așa liberă. Au și pârâu aici. Bunea! Am frică de mine, nu? Că a lăsat urechile în jos. Hei! Fată! Golanul cu pieptul galben. Nu. Ăla
Am uitat cum se cheamă, mor. Păi n-am mai văzut niciodată de asta. N-am folosit cuvântul ăsta. Uite și... Au și urși. Wow. Coco, ve, mira, Coco. Coco Jumbo. Moises, Julie. Cum mă stau pe căldura asta urșii? Să vină la noi, la Sibiu, mă. Animăluțul ăsta face cea mai scumpă cafea prin caca. Asta beau oamenii de obicei. Puma, reprezentarea lumii actuale, a pământenilor. No? It's a very... Amelie is an old puma. Au fost salvați de la... Mufasa is a young puma, okay? Da, au fost salvați de la circ, ai auzit? Mufasa doesn't have a... Oh, vicuña, this is vicuña. Vicuña! What is this? Okay, this is a male. Okay? His name is E un Tanta. animal mistic. Oh, yeah, Tanta. Oh. The spirit, right? The others, look, the other is walking. Doamne, ce pot să văd aici? This is a male. Male. But the difference, look, female. Is the crest. Okay? And female has the red eyes. Okay. The condor is have a long of life. Okay. The expectancy life is so big, so old. Acolo e șeful și are It's a scavenger. 65 It's de no ani. hunter like a eagles, like a falcon. Okay. Poate să Only trăiască până la eagle. 90 de ani. Și este o plantă, un animal mistic, sacru. Yes, Mystica to represent for the sky. You know. Yeah. So, special programs for to conservation, okay? Ya, un vuelito, hazme por favor, ven, vamos. Blanchita și cu vicunia. Wow, ok, uno más va a venir, la de arriba venillando ya. Ahí está. Ai, Ya, mamă. quítale. Ya está. Wow. Nu au pasiune. Nu nimic. Este es manso. Sí, pero quítale que está gordo. Se van a pelear, ¿ah? Quítale, se van a pelear. Ellos comen en la noche. Mamă, ce mare este. At night. Ya, vamos. Acá tráele. Vicunia. Ya, ajá. Is the Inca song. Would you like to see a pic? But it's an scavenger. Tanda. Nothing is going to... Și Andrei. Girl fight. Just what? Female. Face puțin best friend. A zis Andrei că ar lua măimuță și ar face o puțicuță azi, adică pisica noastră best friend. Vreau să vă spun că fix ceea ce a vorbit Andrei de dimineață, cu condorul care reprezintă lumea de deasupra, cu spiritele și cu puma care reprezintă lumea actuală, pământenii, în afară de șarpe, am văzut toate simbolurile incașe aici, exact cum vi le-a prezentat Andrei. Mamă, foarte mult mi-a plăcut aici. Cocawasi, big like, big recommend. Dar nu știu cât a costat intrarea, mai știi? Puțin, parcă 20 de soles de persoană. Da, 20 de soles. Da, puțin. Deci nu știu dacă m-am mai emoționat așa. Pe loc o priveliște. Bine. Doamne. Sper să nu tremure filmarea, pentru că îmi tremură mâna. Doamne, ce frumos, nu pot să cred, Valea Sacră. Avem un punct de oprire aici ca să facem poze și să admirăm. E printre cele mai frumoase locuri de pe pământul ăsta. Nu știu, simt de parcă îmi tremură sufletul în mine. Nici nu știu ce să vă spun. Am văzut videoclipuri cu acest loc, dar o să opresc acum camera. Vă pup! Am ajuns la cetatea din Pisac. Aici în față sunt arabe clasice, cum avem și noi, cu o grămadă de produse. Boleto turistico, da? Intrăm tot cu biletul turistic aici. Doamne! Gracias.
Bună! Bună! Iubirea mea! Ce frumoasă ești! Frumoasa lui mama! Frumoasa lui mama! Mă, voi arătați acest mosas. Vreți să vă mint? Mă! Uite ce vine fugind! Bida lui mama! Mamă! Sunt într-un serial Disney. Bună! Băi, pufoșenie, mă! Mă! Chismosas! Los pantalones! Deci eu ieri am făcut o obsesie cu un cuvânt și astăzi Andrei a făcut cu altul, da? Mie mi se pare că cuvântul meu e mult mai mișto decât al lui, pentru că al lui este mult mai basic, dar îi place foarte mult. Zic care e al tău. Los pantalones. Băi, și zice Los Pantalones, mai stăm așa, mai mergem, mai vedem un templu incaș, totul frumos. Mamă, uite piatra, mamă, uite soarele. Los Pantalones. Mai mergem un pic, mai mergem un pic. Los Pantalones. Dar știți eu ce cuvânt am? Eu l-am descoperit ieri. Chismosas. Înseamnă bărfitoare. Deci după ce că avem lamele astea superbe pe aici, ceea ce mi se pare incredibil, mai avem și această priveliște dată în... Mă scuzați, sunt un pic euforică, trăiesc un vis. Doamne, uite un cur de alpaca! Nu, cred că asta e... Stai că am uitat care era blănoasa. Cred că da, cred că ea e alpaca. Ah, ce regină! Ah, bună, blănoasă, bulănoasă! Printre cele mai frumoase priveliști. Am stat într-un moment de tăcere din asta, dar mă uitam și încercam să cuprind cu mintea. E incredibil. Suntem la 1000 de metri mai jos decât Cusco acum și tocmai de asta e foarte cald. Sunt în luna mai acum, 20 și ceva de grade și noi dărdeam de frig pe la Cusco azi de dimineață și resimțim căldura. Vai, ce frumos! Doamne, abia aici este intrarea spre cetate. Mamă, ce oameni ăștia aici! Uitați cetatea! Wow. Wow. Pentru incași, cetatea din Pisac a fost una dintre cele mai importante cetăți din întreaga Vale Sacră. Ei au construit aceste terase special pentru a putea să își cultive tot ceea ce au nevoie. În Peru sunt peste 200 de tipuri de cartofi și nu mai spun cât... Toate porumb, culorile. cât porumb mănâncă oamenii ăștia. Toate culorile. De toate. Iubesc carbohidrații. Este inclus în biletul turistic. V-am zis, 130 de lei a costat pentru 2 zile. 130 de soles, adică 150-160 de lei de persoană. Intrarea la toate aceste situri arheologice pentru 2 zile. Deci este un preț aproape ridicol de mic. Bine, dar compensează Machu Picchu cât pentru toate. Și poți vedea genul acesta de locuri. Ăsta e respirația. Suntem și obosiți pentru că mai avem chestii de văzut și știu că astăzi trebuie să ajungem și în Ollantaytambo, care va fi destinația noastră finală. Acolo avem următoarea cazare, dar am vrut să-mi iau un moment să vă spun că în Pisac, Pisac este un sat la baza munților. Este foarte frumos, o să petrecem și acolo puțin timp. Dar atracția principală din Pisac este și va rămâne acest parc arheologic, această cetate și aceste terase. Dar știți cum? Când am ajuns cu mașina, eram pe partea cealaltă, pe acolo, pe la munte, pe acolo, pe jos. Și am văzut așa terasele și mi-am amintesc că a zis Andrei, ia, uite ce sus sunt. Și i-am zis lui Andrei, da, acolo urcăm noi. Și Andrei s-a uitat așa la mine, gen, muher, tocmai am fost de atâtea ori la atâtea cetăți, cum adică acolo urcăm noi? Păi ai zis că urcăm pe jos, pe toate astea mi-ai arătat, pe aici urcăm noi, pe toate astea, așa. Și mă și gândeam, cum câte una, așa, până ajung sus. Știi că așa mi s-a întâmplat și în
Paraca, s-a încrezut că o să urcăm, că o să mergem pe acolo peste tot. Mă aștept la cei mai rău de fiecare dată. Da, dar niciodată n-a fost cei mai rău. Ce spectacol continuu oferit de natură. Acolo este așa acoperit de un nor. Acolo e așa un pic acoperit de un nor. Și totodată vezi așa ceva. Uite cum se vede umbra peste tot. Da, uite acolo. Da, cum s-a mutat norul. Restul soare, da. Da. S-a mutat norișorul. Și uite la cine s-a mai mutat. Mor. Vai, mama. Stai așa, Andrei. Stai așa, Andrei. Lasă-mă să inițiez. Let me. Hei! Sunt foarte populară printre animale, să știți. Hei! Așa. Iubiții lui mama. Frumoasele lui mama. Aoleu! Bună! Hei! A, da, ia uite aici cadru. Un curblănos. Doar eu trecând printre lame. Casual. Deci eu trăiesc acum un film de la Disney. Elena și lamele. Vai, mama. Ia uite ce fuge la micu. Ia. Mamă. Dar are alpaca, cred. Nu știu. But yes, maybe you have llama, Lama, I think is lama. llama and alpaca. This is the difference between them. Okay. Alpaca and llama. Alpaca is comme ça, and lama Yeah. is comme ça. D'accord, donc ça. Mais j'aimerais bien goûter. Et puis, Doamne, ce întâlnire frumoasă am avut. Ne-am întâlnit cu un francez care era singurel, vorbind despre lama și alpaca, of course. Și am vorbit cu el în franceză și mi-a plăcut că a vorbit așa de frumos de România, fusese de 2 ori și mi-a dat așa un sentiment plăcut să aud cum zice că românii nu sunt bine priviți în România, dar că ar trebui să fie pentru că nu reprezentăm în Franța, că românii nu sunt bine văzuți în Franța adesea, dar că românii nu echivalează cu persoanele pe care îi întâlnesc cel mai des în Paris, oamenii. Mi-a plăcut foarte mult, el era foarte inteligent, călătorea singur prin America Latină. El a urcat la pas de jos. 6 luni călătorea, nu? Da, de 6 luni călătorea. Și foarte politicos, adică se asigura mereu că înțelege și Andrei ceea ce vorbim, îți traducea. Deși să știi că înțelegeam Am văzut că înțelegeai, da. 60%. Ai văzut că și el le vorbește cum le zic eu în franceză. Și gen, le zice... Nu s-a activat franceza aici, știi? Bă, stai că asta știu. Cum ți s-a părut? Foarte interesant, da, foarte interesant conexiunea. Da, și ce om cu câtă experiență de viață. Vezi ce înseamnă să te pensionezi mai devreme. Da. Și să aibă asemenea capacitate fizică, Andreica. Da, El a urcat până aici, da. pe jos, adică eu respir cam greu, știi? Gândiți-vă că el de 5 luni era aici și practic a stat numai aici, în America Latină. În Brazilia, în Bolivia, i-a plăcut foarte mult în Columbia și mi-a plăcut foarte mult el. Da. E un țicu. Am ajuns în Pisac, o să avem sub o oră aici, să ne plimbăm puțin, să cumpărăm niște suveniruri și să vedem puțin satul Pisac. Ia uite ce frumos e aici. Deci e superb, superb, uite. Și doamna aia îmbrăcată în peruvian. Ponci aici în sus, Da. A remarcat Andrei că acum cântă The Beatles cu instrumentele peruane. Vai, ce frumos este. Și m-a impresionat maxim. Și toate sunt așa de frumos lucrate. E deosebit, sincer.
Uitați-vă ce sat frumos. Pisac. Ce frumos! Fa! Muchas gracias! Sí. Muchas gracias! Mă emoționează cum le fac așa la mână. Da. Mamă, ce frumos e în Pisac. Mi-ar plăcut să avem mai mult timp aici. A fost foarte frumos. Excursia de astăzi a meritat toți banii. Adică șoferul, mă refer. A fost excelent. Chiar super. Îți oferă o libertate de neprețuit. Uite, Andrei, cele 3 simboluri. Puma, condorul și șarpele. Incredibil cât de des le-am văzut. Da, și luna și soarele. Celălalt simbol despre care ne-a vorbit cel din Cusco. E plin de simboluri. Totul are sens aici, totul e gândit într-un mod de genul ăsta. Mamă, e super. Păi da, au și palmier, mă. Păi da, cum, mă? E foarte cald aici, ce-i drept. Adică... Ah, da, chiar. Da. Peste tot, dacă mai vrei să faci un hike? Gracias. Sí, solamente un poco. ¿Te gusta gorras, amiga? Oh, avec Machu Picchu, muy bonito. Sí, muchas gracias, señora. Hace algo lindo, el suéter, poncho, son El poncho, ¿y cuánto cuesta un ¿Cuál poncho? te gusta, linda? Hay más colores. Ah, mira. Sí, sí, Pasa, linda, sin compromiso. Sí. Arregla, mira. Acá hay también más ponchos ahí. Ah, tú tienes muchos, muchísimos. Ah, wow. ¿Eso? ¿Sí? ¿Cuánto cuesta? 100 soles. 100 soles. 100, sí. Sí, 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 sí. Și au și niște produse foarte frumoase. Foarte frumoase sunt produsele. Da, da. Mă duc să cumpăr ceva. Uite-l pe ăla micu. Le cintura, sí. Muchas gracias, señora. No, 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 gracias, no. Și acum gata, plecăm deja. Am făcut câteva cumpărături. Am luat câțiva magneți și vreo 2 centuri, toate făcute de mână. Un oraș superb. Sătuc, orășel, mi-aș plăcut să stau mult mai mult aici. A fost magic. Gata. Plecăm. Sí. Muchas gracias. Da, da, am luat tot. Condorul. Și Și puma, uite, toate 3 sunt. Păi ce că băga degetul în videoclipul meu acolo. Uite, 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 șarpele, șarpele, uite, șarpele, uite, șarpele. După aia au luat telefonul și am făcut așa, știți, cum fac oamenii mai în vârstă. Și aici apare iar toate 3. Șarpele, puma și condorul. Am ajuns în Ollantaytambo. Munții sunt așa de mari încât nu pot să-i prind în cadru. Mergem să ne luăm cazarea de aici, din Ollantaytambo. Ne-am cazat acum, tot așa, cazare cu 300 de lei pe noapte. Numai că vedeți, deja next level. Foarte curată. Ia să vedem priveliștea. Știu că parcă lasăm la una cu priveliște, cred că asta e. Ia. Oh, wow. Wow.
Uitați-vă ce am acolo. Sunt în paradis. Sunt în paradis. E superbă cazarea. E superbă, superbă, dar o să vă arăt mai multe mâine. Hai să mergem și la baie să vedem. Vai, ce-mi place. Priveliștea și mai ales că au baby alpaca. Asta e nebunie curată. Mă duc, le iau de gât pe alea 2 moniții. Ești la baie, Memo? Ah, bun, super. Nu știu să prin becul. Ia, așa. Și aici e baia. Super, hai să vedem și priveliștea partea cealaltă. Știu ce de la noi de la balcon, să vezi ce frumos e. Mi se pare mai frumos la noi. Bine, și aici e frumos. Da. Cam ca peste tot. În Valea Sacră. Incredibil. Vedem cetatea Oianta Tambo de aici, de la geam. Fantastic. Hai să mă mai uit o dată la ei. Băi, mor. Hai la ei jos. Și ce am uitat să menționez. Această cazare, pe lângă faptul că are alpaca micuțe în grădină și pe lângă faptul că avea micul dejun inclus de 300 de lei pe noapte, este localizată, nu este localizată, o să ne ducă ei cu mașina dimineața când plecăm noi la Machu Picchu. De aici, de la cazare până la gară, ceea ce a fost un serviciu bonus și faptul că o să ne țină bagajele mari la ei pe gratis, pentru că nu ai voie să intri în trenul care merge la Machu Picchu cu bagaje mari. Deci trebuie să găsești o soluție. Eu voiam să plătesc cazare, să plătesc încă o noapte, 2, ca să am bagajele aici în siguranță, dar am găsit o cazare cum este aceasta care le depozitează pe gratis. Așa că astea sunt așa câteva detalii la care m-am gândit eu de dinainte și acum am descoperit că ne dau și mic dejun atunci când mergem la Machu Picchu, which makes it even better. Let's go! Aici e un spațiu cozy pentru părinți. Aici au copiii loc să se joace. Frumos. O să mergem la pizzeria Yamas. Să vedem. Oh, am ajuns. Avem și fuego și ne așezăm. Da, aia e cazarea noastră de acolo. E pe partea cealaltă a nostru. De la Iama. De la Iama. Și-a luat Andrei o limonadă tropicală la care o să atentez. Și eu mi-am luat ca o plictisitoare un ceai de mentă. Asta e din partea casei, un mic calțone. Așa, deci avem 2 instrucțiuni de utilizare, de mâncare. 1. Să mâncăm cu sosul acesta de maioneză și usturoi. Și a doua, să punem sare.